În Caracal nimeni nu are acoliți sau nu vrea să recunoască, pentru că e mare rușine. Caracalenii îi cunosc de la o poștă pe acoliți și vor ca statul să ia măsuri împotriva lor. Toți cei întrebați n-au stat niciodată la un pahar de vorbă, ci la o damigeană întreagă cu un acolit și sunt de părere că acești oameni nu reprezintă Caracalul, Oltenia ori România cu cinste. Să româna, ce faceți? Ați plecat la cumpărături? Nu, la uzină. Să vă punem o întrebare, da? Cum putem să ne dăm seama că avem de-a face cu un acolit? După ce? Cred că și după aspect. Privindu-l în ochi, vezi că are ochii turburi în cap. S-ar putea să privească puțin, nu zic ca la președinte, că nu spuneți asta. Cum se manifestă un acolit? Se bat, sparg lucruri, bat oameni. Devine mai agresiv și din cauza vocii, devine mai tulburat așa el. După fizionomie putem să ne dăm seama că avem de-a face cu un acolit? Sincer să fiu, nu după filozofie, dar ca persoană fizică. Deci așa putem să ne dăm seama că avem de-a face cu un acolit. Da. În felul ăsta ne putem da seama cu cine avem de-a face. De la câte pahare în sus putem să vorbim despre un acolit? De la 1,5 de kilogram de vin, zic eu. De la ce concentrație în sus de alcool un om poate fi considerat acolit? Am văzut oameni care, deși consumă alcool mult, la nivel de gândire, nu au o proastă gândire. Sunt chiar filozofi. Filozofi, da. Ce putem să facem împotriva acoliților, după părerea noastră? După părerea mea, să schimbe legislația. Pentru că românul nostru nu este ca francezul, ca italianul sau ca altă nație de oameni să înțeleagă, să aibă conștiință. Trebuie să le dați amenzi cât mai mari, să fie atent în special la trecerea de pietoni. Credeți că acoliții ar trebui lăsați să se urce în mașini? Nu, categoric nu, se pot produce multe accidente din cauza lor. Dar tu ce ai putea să faci cu acoliții tăi? Poți să faci ceva tu? Deocamdată nu putea face nimic, pentru că chiar omul când bea 2 beri, 3 beri, se urcă la volan și pleacă, nu mai stă la discuție. În Parlament, părerea noastră de ziaristă, există acoliți? Pe vremea când am fost acolo, am văzut unele sticle, dar nu dau nume pentru că nu e legal. Dumneavoastră aveți prieteni acoliți? Nu, eu am un băiat care este judecător aici, ginerile nu, e alcoolist, nu prea cunosc. Acolit poate să fie asupra unei gândiri. Puteți fi dumneavoastră acolitul meu. Nu știu, că dacă n-am cu băutura.